Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar astăzi facem încă o comparație între câteva telefoane mobile și anume Pocophone LG V30, Samsung S8 și, ultimul rând, Asus Zenfone 5Z. Sau, mai bine spus, salvarea lui Asus de anul acesta pentru a scoate un telefon flagship. Am să încep prima oară cu Pocophone, deoarece mie mi se pare cel mai interesant telefon. În primul rând, este făcut din plastic și aș putea spune că mă simt ciudat în momentul în care nu văd amprente pe el. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Vorbim despre Pocophone, pentru 1800 de lei primești un ecran IPS Full HD+, ultimul model de la Snapdragon, iar varianta pe care o am eu aici are 6 GB RAM. Un mic dezavantaj ar fi materialul de construcție și anume policarbonatul. Dar serios acum, oricum folosești o husă la telefon, iar ei trebuia să renunțe de undeva pentru a scădea costurile. Cu toate acestea, Pocophone promite performanțe de top și o autonomie bună datorită bateriei de 4000 de mAh, care suportă Quick Charge 3.0. În plus, ai două difuzoare stereo, scanare facială cu infraroșu, radio FM și o cameră surprinzătoare despre care vorbim mai târziu. Mergem mai departe către LG V30, un telefon ambițios și puțin subapreciat, ce pune mai mult accent pe partea media unui terminal mobil. Are un display pe OLED QHD+, ce este compatibil Dolby Vision și HDR10. Așadar, orice conținut video care include acest standard se va vedea mult mai bine față de un ecran obișnuit. Modelul acesta este de anul trecut, iar înăuntru găsim un Snapdragon 835, exact cum am spus și mai devreme, 4 GB RAM și un spațiu de stocare de 64 de GB. Audiofilii ar fi cei mai încântați de acest dispozitiv, deoarece sunetul acestuia este pe 32 de bits la o frecvență de 192 de kHz. Este certificat B&O și dispune de un procesor Hi-Fi Quad DAC. Așadar, experiența acustică este mult superioară telefonelor ce nu dispun de un astfel de hardware. Mai trebuie menționat și faptul că telefonul este rezistent la apă și praf datorită certificatului IP68. În ceea ce privește camera, avem un aranjament dual 16 megapixeli cu f1.6 și laser autofocus. Cealaltă cameră este de 13 megapixeli cu f1.9. Am ajuns și la Samsung. Cu un procesor octa-core echivalent Snapdragon 835, 4 GB RAM și 64 de GB spațiu de stocare, S8 încă este un pretendent bun în ceea ce înseamnă flagship device. Nici camera nu este rea, deși trendul este ca telefoanele să aibă două camere, ei bine, Samsung are una și bună. 12 megapixeli cu f1.7, în timp ce camera pentru selfie este de 8 megapixeli. De asemenea, display-ul este de 5,8 inch, compatibil HDR10, iar terminalul are și el certificare IP68. Ei bine, am ajuns și la Asus Zenfone 5. Ei bine, telefonul ăsta este un pic din toate. Adică are Snapdragon 845, 6 GB RAM, un ecran Full HD Plus IPS de 6,2 inch, nu are difuzoare stereo, dar are difuzoare duale. Așadar, și calitatea audio este bună, camera este și ea decentă, adică 12 megapixeli f1.top, 8 megapixeli f2.0 și camera pentru selfie din nou de 8 megapixeli cu f2.0. În plus, cei de la Asus se laudă cu un motor cu inteligență artificială care îți boostează performanța în funcție de aplicația pe care tu o folosești. Poco rulează MIUI 9.6, având la bază Android Oreo 8.1. Aici avem un skin diferit, însă funcționalitatea rămâne la fel. Dacă nu-ți place tema nouă, te poți duce în teme și poți selecta default și este tema veche înapoi. Ecranul principal este puțin modificat și anume iconițele nu mai sunt toate la grămadă, ci au un ecran separat ce se poate accesa cu o glisare în sus. Îmi place că au păstrat navigarea prin gesturi, astfel mă pot bucura de o experiență full screen. Adică nu am bara aceea jos de navigare, pot să intru în orice aplicație și să dau back. De oriunde. Îmi place asta. Dacă ai mai folosit un LG înainte, vei ști că la capitolul software nu este absolut nimic spectaculos. O funcție interesantă mi se pare acest sidebar, de unde pot controla muzica, accesa scurtături sau apela contacte favorite. În rest, în momentul acesta, telefonul rulează Android 7.1.2, peste care LG a adăugat interfața lor. Ce-i drept, este rapidă, nu sacadează și aș prefera o interfață simplistă în loc de una foarte aglomerată. Cu toate acestea, am primit aici o notificare despre un upgrade al sistemului de operare. Probabil este Oreo, deoarece are 1 GB 600. Însă nu o să-i dau update acum pentru că mai avem nevoie de telefon. Mergem mai departe către Samsung. Interfața de la S8 este cea obișnuită, iconițe și meniuri proprii, peste care, bineînțeles, Samsung s-a apucat să o modifice. Aici avem un Edge Panel,
un meniu ascuns în muchia ecranului pe care o poți accesa ușor cu un swipe și o poți personaliza cu aproape orice: vreme, contacte, aplicații, control media, etc. Ce-mi place este că poți selecta mai multe aplicații deodată. Uite așa. Select items, selectezi mai multe și poți să le pui pe toate într-un folder, poți să le elimini de tot de pe ecranul principal sau poți să le dezinstalezi pe toate deodată. Oarecum, Samsung și-a pus amprenta în ceea ce înseamnă experiența de utilizare a telefonului. În final, am ajuns și la Asus Zenfone 5Z. Aici avem de-a face din nou cu un skin personalizat de cei de la Asus. Pe ecranul principal avem integrare cu Google Feed, iar în spatele interfeței există un motor bazat pe inteligență artificială care gestionează resursele în funcție de aplicația pe care o folosești. Așadar, dacă te joci, telefonul va folosi cele mai bune performanțe ca să ai o experiență de gameplay cât mai bună. În rest, bineînțeles, toată interfața este modificată, culorile sunt modificate. De asemenea, cei de la Asus au depus un efort destul de mare ca să facă interfața cât se poate de fluidă. În testele sintetice, telefoanele au avut rezultate pe măsura generației de procesor. Pocophone și Asus Zenfone 5 au depășit 260.000 în testele din Antutu. În schimb, LG V30 se învârte în jurul scorului de 170.000, cam puțin pentru un Snapdragon 835. Să sperăm că LG va lua în vedere această situație și va rezolva cu un update. La final, S8 rămâne cu demnitatea nepătată, scorul acestuia fiind apropiat de cifrele medii pentru un Exynos din 2017. Chiar și așa, telefoanele se simt rapide, nu sacadează și nu au absolut nicio experiență neplăcută în ceea ce privește utilizarea aplicațiilor. Mie unul îmi place, inclusiv LG. O să iau în vedere LG-ul pentru că el a scos scorul cel mai mic. Nu văd absolut nicio problemă în utilizarea acestuia, chiar dacă scorul este de 170.000. Haideți să vedem și cum se mișcă aceste telefoane. Mai întâi am curățat orice aplicație din cache-ul fiecărui telefon și haideți să deschidem pentru început aplicațiile de apeluri. După cum puteți vedea, toate se deschid rapid, iar aici am să vorbesc puțin despre LG V30, chiar dacă scorul este mai mic decât medie. Pe mine, unul sincer, nu mă deranjează și nu văd absolut nicio diferență de utilizare în ceea ce privește performanța telefonului. Așa, haideți să vedem și aplicațiile de cameră cât de repede se încarcă. Bineînțeles, toate se încarcă aproape instant, așadar, chiar dacă ai un Snapdragon 835 sau un Snapdragon 845, în 2018 încă nu face diferența, adică performanța rămâne aproximativ aceeași. În schimb, probabil vor apărea jocuri care vor fi mult mai demanding din punct de vedere al resurselor. Acestea fiind spuse despre hardware-ul telefoanelor, am să le scot afară pentru o sesiune de fotografie. După sesiunea scurtă de fotografie, am tras concluziile următoare. Toate camerele s-au descurcat foarte bine și au păstrat un nivel general de detaliu foarte bun. În pozele acestea, LG-ul a avut o tendință foarte mică de a supraexpune cadrul. Se poate vedea în culoarea cerului, petala din dreapta florii și garajul din extrema dreaptă. Totuși, contează foarte mult și display-ul pe care te uiți. Cu toate acestea, există o diferență destul de mare atunci când mărești fotografia. LG a reușit să detalieze foarte bine centrul florii, urmat de Pocophone. Granulația LG-ului este mai mare, iar muchile mai ascuțite, spre deosebire de Pocophone, care a reușit să păstreze un zgomot mai mic, însă claritatea nu este atât de mare. S8 s-a descurcat foarte bine, un mix între cele două menționate mai devreme, iar pe ultimul loc este Asus Zenfone, care, sincer să fiu, nu știu ce a făcut. Următoarele poze au efectul de bokeh activat. Aici s-au schimbat puțin rolurile. Pocophone a supraexpus, dar a păstrat detaliile, urmat de LG cu aceleași simptome, însă puțin mai diminuate. Asusul, din nou, nu știu ce a făcut, însă poza este bună, se poate lucra cu ea. Samsungul a reușit să scoată o fotografie decentă în ceea ce privește rapoartele dintre expunere, contrast, saturație și nivelul de detaliu. Aici am testat HDR-ul. Vă las pe voi să judecați. Personal, aș alege Pocophone și S8 pentru felul în care a făcut diferențierea dintre zonele luminate și cele întunecate. Ultimele poze sunt făcute în condiții de iluminare ideale în studioul nostru. Din nou, vă las pe voi să alegeți pentru că e greu de luat o decizie, având în vedere că vorbim despre telefoane mobile și nu despre camere de fotografiat profesionale. Am lăsat în descriere un link către Google Drive cu toate pozele din acest clip, în caz că doriți să le vizualizați la dimensiunea reală. Lăsați în comentarii părerea voastră în legătură cu aceste camere. La capitolul selfie, Samsung-ul mi-a plăcut cel mai mult, urmat de Pocophone, Zenfone 5Z, iar LG-ul m-a dezamăgit total.
A scos un detaliu decent, însă culorile nu le-a redat cum trebuie. Cu toate acestea, toate camerele se descurcă foarte bine în lumină naturală. În ceea ce privește filmatul, S8 a reușit să mă surprindă. Stabilizarea a fost cea mai bună dintre cele 4, urmat de V30, Zenfone 5 și Pocophone. Ultimele două nu au reușit să stabilizeze foarte bine imaginea, în schimb, calitatea și detaliul se încadrează într-un nivel acceptabil. Focus hunting-ul este aproape minim, iar culorile sunt apropiate de realitate. Din nou, contează foarte mult display-ul pe care este vizualizat conținutul. Ca o concluzie a acestui videoclip, aș vrea să pun accent puțin pe Pocophone. Și de ce vreau să pun accent pe Pocophone? Ei bine, te las pe tine să te gândești și să faci o comparație bani versus valoarea pe care tu o primești cu adevărat. Adică, îți cumperi un telefon, dai o sumă de bani și te aștepți ca de suma aceea de bani telefonul să fie și să facă ceea ce spune în prospectul lui. Ei bine, Pocophone este un telefon de 1800 de lei care, din punct de vedere al performanței, face ce face un telefon de 3200 de lei și de 4000 și de 4600. Adică, îl poți compara din punct de vedere al performanței cu Note 9, HTC U12, XZ2 Premium și așa mai departe. Ideea care e? Dacă vrei un telefon pe care să ți-l poți permite și fără să dai foarte mulți bani pe el, ai putea alege Pocophone în ideea în care trebuie să renunți la sticlă și la aluminiu și să te obișnuiești cu plastic. Dar să fim serioși, cu toții am trăit perioada în care toate telefoanele erau de plastic și n-au pățit absolut nimic. Într-adevăr, telefoanele alea vechi erau super rezistente, ăsta dacă l-am scăpat pe jos, e bine s-a zgâriat și s-a făcut praf. Dar Pocophone-ul, fiind din policarbonat pe spate, nu arată atât de rău. Arată, din punctul meu de vedere, arată chiar decent. Eu aș putea să folosesc telefonul ăsta și aș putea să trăiesc bine mersi cu el ca un daily driver. Un alt aspect pe care vreau să-l iau în vedere în ceea ce privește acest telefon este calitatea foto. Deși suntem în 2018 și fiecare producător a început să se dea cât mai mare cu ceea ce pot ei să facă în vederea camerei, e bine, Pocophone și Xiaomi Mi 8 se apropie cât se poate de mult de calitatea foto și al lui S8, și al lui S9 și al oricărui alt flagship. Întrebarea e alta. Tu de ce ai cumpăra, să spunem, S8 în favoarea lui Pocophone dacă ai în considerare calitatea foto sau performanța? Nu mă refer aici de construcție, pentru că, într-adevăr, S8, LG V30 și Asus Zenfone sunt net superioare față de Pocophone. Adică avem sticlă, aluminiu, bineînțeles Samsung are și senzor, scanner de retină și așa mai departe. LG-ul are Hi-Fi Quad DAC. Dar, din nou, acesta funcționează doar în momentul în care ai, să zicem, un FLAC, îl descarci în telefon și îi dai play din playerul lui muzical. În schimb, calitatea audio pe YouTube nu este cu nimic diferită față de un J7 Pro, să spun, sau mai știu eu ce alt telefon ieftin. Eu, unul personal, aș alege Pocophone. De ce? Pentru că stau și mă gândesc. Aș putea să renunț la construcție în favoarea performanței? Da. Nu mă deranjează cu nimic, adică îi pun o husă, îi pun o folie și cu asta basta. Într-adevăr, nu are Super AMOLED. Undeva trebuie să existe un sacrificiu. Dar S8, în schimb, mi l-aș lua pentru design. Dar ce fac cu designul? Doar nu stau toată ziua să mă uit la telefon. Pe mine mă interesează performanța, mă interesează să pot să fac poze. Într-adevăr, mă interesează și să aibă un ecran bun. Însă, dacă nu sunt consumator de conținut media hardcore, adică stau să mă uit pe Netflix, să mă uit pe YouTube, să mă uit la conținut HD, Full HD, 4K și așa mai departe, poți trăi, bine mersi, cu un ecran HD sau HD Plus sau Full HD Plus, fără să simți o diferență sau o discrepanță majoră între rezoluțiile ecranelor. Toate astea, dacă stai să te gândești, până și J2 are Super AMOLED. Deci nu mai trăim într-o eră în care tehnologia este scumpă și dacă cineva are un ecran Full HD, stai să te gândești, mamă, cât de bine, wow, ne luăm toți Full HD, Super AMOLED, să fim șmecheri, să
În fine, ca un final al acestei comparații, gândiți-vă ce telefoane ați vrea voi să vă cumpărați din acestea 4 sau, dacă nu au apărut în acest clip, ce telefon ai cumpăra și de ce l-ai cumpăra. Cum îți justifici tu banii pe care îi dai în raport cu ceea ce primești de la un device. Până data viitoare, eu am fost Dragoș. La revedere!